moedas pe el. De când am venit în Iași ca să mă arit fetele, am prins la istericare ca o chelăță. Poftim, cu ce să mă duc eu acum la bal la finoaie? Trebuie să-mi pun rochia cea de catifel roșie și turbanul cu pene sacoșii ca să mai aud zicând vreun obraznic ca să iau un asta din Hoge. Ca mai dă una și la bal masche. Nu-i desperit, nu-i desperit și pace Dumnezeu să te ferească de cutremur și de foc. De ghipcan ce stau în loc și de slugă țigănească. Și de acele sluși plecate ce se închin, te lingușesc, până ce țar odată în spate și ca corpi te ciupesc. Așa slugi le e de fugă sau de ele singur fugi, de nu vrei să ajungi chiar slugă la așa plecate slugi. Frate, știi că avem noi două fete mari? Pace mare îmi răspunde sfrețelul Costodel. Când niște dragoni, bărbatul meu e tare mucalit. Bată la norocul cu un car de galben. Ei bine, îi zic eu când te-ai dragă să le mărităm. Hai, hai, le-am găsit doi bărbați și cata ca și cal. Paharnicul, brustul și căminarul cu o ciulă. Vecinii moșiei noastre. Ei, cum să-mi dai eu fetele după niște boenașe țară? Fete frumoșele, tinerele, curățele, hrănicele, cu franțuzasca lor, cu chitarda lor, cu cadrilul lor, gospodine bune, iconoame, cetite, jucate, plicopsite, să le fac eu pe una busturoaie și pe cealaltă cociuloaie. Atunci să ajungă. Iar busturoaie, iar cociuloaie. Mai bine decât ori mocnișor îmbătrânii în casa părintească. Brustul și cociulă, albășoare bune, albănișori buni, albițișoare bune. Ei, pentru că au șăvite, să-mi fac eu blăstrămul să le dau copilele. Ba câte cucu, s-or pune lor pofta în cui. Ba șor pune-o, ba nu șor pune-o, ba șor, ba nu, ba șor, ba nu, ba șor, ba nu.